și eu un banc, ăla cu Dumnezeul, știți? Nu, ce? Da, nu vreau să fie tratat cu răutate, e pur și simplu un banc. Și se scuză acum de sărbători, președintele țării este în funcție. Se duce Obama, Medvedev și Băsescu la Dumnezeu. Trebuie să fie tare asta, n-am mai auzit asta cu Băsescu și cu Medvedev și cu Obama. Ia. Primul, Obama. Doamne Dumnezeule, când iese America din criză, Dumnezeu trimite îngerașii în spate, calculează, aia vin după 2 minute, îi spun la ureche, Dumnezeu îi spune lui Obama, nu în mandatul tău. Pleacă Obama amărât. Medvedev, Doamne Dumnezeule, când o să ajungă Federația Rusă să fie din nou putere globală și superputere a lumii? Trimite Dumnezeu îngerașii, se duc ăștia, vin după 2 minute, îi spun lui Dumnezeu la ureche, Dumnezeu spune lui Medvedev, nu în mandatul tău. Vine și Băsescu. Doamne Dumnezeule, adică dumneavoastră. Doamne Dumnezeule, când o să reușesc să scap țara de corupție? Trimite Dumnezeu îngerașii, se duc îngerașii, trece o jumătate de oră, trece o oră, trec 2, trec 3, după 5 ore vin îngerașii cu penele zburlite. Îi spun lui Dumnezeu ceva la ureche și Dumnezeu îi spune lui Băsescu, Băsescule, nu în mandatul meu.